Salutare tuturor, eu sunt Tony și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi o să facem un unboxing și un mic review a unui microamplificator pentru căști de la Behringer, și anume Behringer HA400. Salut din nou! După cum am zis mai înainte, astăzi o să vorbim despre Behringer HA400. Teoretic, acesta este un microamplificator pentru căști, dar din ce am citit eu pe net, poate să facă mult mai multe. Eu personal vreau să-l folosesc ca un mixer, sau mai bine zis ca un switch. În general, eu folosesc boxele conectate la PC, pe șire din spate, dar sunt momente în care fac editări și ca să nu deranjez prin casă, folosesc căști care le conectez la portul din față. Din păcate, cel puțin în cazul meu, am văzut că nu este cea mai bună sau cea mai de încredere variantă și de multe ori, din senin, căștile se deconectează și sunetul se aude prin toată casa. La mine sunetul fiind și dat mai tare pentru edit, nu e prea plăcut. Așa că în ultimul timp am tot încercat să caut o modalitate pentru a rezolva această problemă. Bineînțeles că pe piață găsim foarte multe mini-mixere, așa zise mini-mixere, pentru că ca și volum sunt relativ măricele și pe birou ocupă destul de mult spațiu. Înainte de a începe, aș avea rugăminte să dați un like, un subscribe, mă ajută și pe mine să cresc pe YouTube. Ok, hai să vedem cum arată. Coletul l-am primit de vreo 3 sau 4 zile, dar am fost ocupat cu alte chestii și efectiv n-am reușit să... Așa. E împachetat destul de bine. Dacă țin bine minte, am comandat și vreo 3 mufe sau 4. Da, astea sunt. Nu sunt foarte calitative, dar altceva nu au avut pe stoc și am zis că o să cumpăr după aceea altele. Deci, cam așa arată în cutie. După cum vedeți, dimensiunile sunt destul de mici. Ok. Hai să vedem ce găsim în cutie. Deci, cam așa arată. Ca și prima impresie, arată destul de bine. Construcție solidă, metal. Butoanele se simt destul de bine, nu umblă prea ușor. După cum am zis, sunt jack-uri mari și de aceea am fost nevoit să cumpăr și adaptoare. După cum vedeți, acestea sunt niște adaptoare stereo. Deci sunt adaptoare stereo, după cum vedeți. Se potrivesc destul de bine. Deci avem o intrare și 4 ieșiri pentru căști. Teoretic pentru căști, din câte am înțeles, se pot folosi foarte bine și pentru boxe active, ceea ce o să testăm și noi imediat. Un dezavantaj pe care îl consider un mic dezavantaj este că nu are buton de on-off. Adică în momentul în care conectăm la sursa de curent, dacă vrem să deconectăm, efectiv trebuie să scoatem din priză. Să zicem că e un minus, dar la setup-ul meu de birou nu e o problemă foarte mare. De obicei toate le las pornite. În momentul în care plec de acasă și vreau să sting toate, am un prelungitor cu protecție pe care îl închid și atunci știu sigur că nu las nimic în priză. Haideți să vedem și cum arată când îl conectăm la o sursă de curent.
după cum vedeți s-a aprins LED-ul și cam atât, mai mult nu putem să facem nimic. Ok, hai că o să aduc o pereche de căști, niște boxe active și laptop ca să conectez să vedem dacă chiar funcționează cum trebuie. Ok, am revenit, am pregătit un set de boxe, căști și intrarea de la laptop. Deci după cum vedeți avem toate conectate, alimentarea este pornit, avem intrarea care vine de la laptop, mufa neagră e ieșirea de la boxe și aici avem ieșirea de la căști. Ok, hai să vedem, nu știu de la căști dacă o să auziți, dar cel puțin de la boxe ar trebui să se audă, sunt în spatele meu. Dăm drumul la o melodie ceva de pe laptop. Dăm drumul la maxim. Ok, hai să vedem căștile, dacă să le ducem un pic mai aproape. Am dat volumul la maxim, un lucru pe care nu o să-l fac niciodată, doar pentru acest mic experiment, ca să auziți. Ok, închidem canalul și dăm drumul la boxe. Ok, deci după cum vedeți funcționează, nu știu cât e de bună calitatea, sincer pe mine nu mă interesează foarte mult, la volum mic cred că o să se comporte destul de bine, mic, relativ mic, nu o să folosesc niciodată la un volum foarte mare, mă interesează să pot utiliza căștile și boxele în același timp și să nu mai am acea problemă care îmi dă bătăi de cap de ceva timp. Mai ales că am și copil mic în casă și mi se porneau efectiv boxele fără nimic. Am încercat, am mai povestit cu cineva, au zis că da, se pot face setări din Windows, dar se pare că în momentul în care o ia razna. Ok, cam asta a fost pentru astăzi. Până data următoare, toate cele bune, iar dacă v-a plăcut ce ați văzut, vă rog dați un like, un subscribe. Salutare!